Bună ziua, toată lumea, eu sunt Alex, găsit la al treilea episod de setul cu 3 de 9 în Minecraft. Și acum să începem. Ne va regăsi, după cum vedeți, plouă și undeva pe aici este un creeper. Trebuie să-l gonim. Punem eu sabia, chiar dacă nu e chiar așa bună, să ne fie de folos. Și să ieșim din casă, dar știu că este și un schelet pe aici. He. Să mergem să găsim și scheletul acela. Iată! Mergem să ne batem. Să te bați dacă ăsta are gură. Ah! Nu pot să mă apropii de el. Ne dăm în spate pe aici, la casa asta. La casa asta. Nu a fost o idee chiar așa bună. Unde e toporul? Așa. Luăm înapoi în casă. Să punem lemnul acesta în ușă. Și să vedem ce putem să ne facem. Un furnal. Pun acest furnal aici. Și cu chestul aici. Oh! Zombie village. Să mănânc eu pâine. Nu să-i bat eu pe ăștia. A, da. La ușă să deschid. Și unde mi-e sabia? Îmi dau cu sabia din ușă. O idee foarte bună. Mai este experiență pe jos. Pac. Nu merge. Să închidem ușa, că se face zi. Și acum să ieșim să omorâm toți zombii după aici. De fapt, de obicei aici era zombie. Ești farmă. Treaba ta. Zombie. Așa. Oh! Enderman. De. Au! Au! Ah! Ce, mă? Dar de ce cad? Nu mai de acolo. De ce cad tu mai de acolo? Nu înțeleg de ce cad tu mai de aici. Din cer. Eu, ce zombie!
Acolo nu trebuia să ne punem cu... Unde l-am văzut? Ca să ne luăm itemele înapoi. Uite-l acolo. Și itemele noastre. Sunt jos aici. Să nu mai iau de el și de data asta. Ca să pot să-mi iau itemele înapoi. Gata, toate itemele, gata. Băi, da, mi-a dat-o imediat. Câte o bucată și m-a omorât. Unde intru în casa asta? Pe aici. Pac, pac. Să mai luăm niște cărți. Opa. Așa. Deschidem ușa. Să se trebuiască să ne facem altă casă, altundeva. Aici se spawnează mulți zombie, scheleți și nu mai vreau să dau de Enderman-ul ăla. Ce făcui? Nu contează. Așa. Să mai vedem unde sunt cartofi. Să-i culegem și pe ăștia. Endermani. Am bă piciorul. Câți endermani sunt, bă? Doar ăla, de fapt. Vaci. Dar noi mai avem un loc cu vaci. Știu eu unde. Din casa e acolo. Aici am și calul ăla. Uite zombie vilingi. Hai mă, vină cu mă. Vină cu mă. Hai, vino, că-ți dau una. Nu-ți dau una. Hai. O bucată. Mai da. Mort. Mortus. Ar trebui să ne facem lopeci. Lopeci, parcă. Să mergem să ne craftăm o barcă. Barcă, unde găsim barcă? Ce asta? Dar nu știu unde e șaua. Barcă. Că-ți trebuie o lopată. Două lopezi de-astea. Uite, gata. Am făcut altceva. Am făcut încă un chest.
Să deloc noi bărcuța noastră. Mergem să punem papă. Undeva unde e apă mai multă. Ca locul ăla. Aici. Mulți zombi până apă. Așa. Dacă-ți mai în fund una. Du-te, dă și el, bă. Așa, mă. Să vedem ce e. Dovleci. Să mergem să luăm dovleci. Că o să strângem mult aeron și când o să putem să facem un golem, să ne trebuiască și niște dovleci. Zombii cu armură de gold. Hai, vino mă încoa, vino mă încoa. Dar de ce nu ia foc? Ah. Aici putem să ne lăsăm noi barca. Așa. Să mergem să omorâm vaci. Că să ne trebuiască la căluț armura aia. Dar nu știu cum să face șaua. Să lăsați în comentarii dacă știți cum se face șaua. Mi-a luat tuporul. Unde este gardul? Aici. Așa. Să
mai omorâm vaca asta. Intru la vitură. Și calul să-l păstrăm aici. Cât de asta avem 8. Și nouă ne trebuie 7. Bun. Pac. Și aici, tu stai, căluțule. Schelețe. Dar nu bine, mă. Ești bine, nu s-a făcut zi și gata. Și noapte imediat. Într-un fel e bine că se face seară, dar că la unii zombi mai poate să spice diverse lucruri, morcovi, ăștia, iron. Eu vreau acum paianjeni, ca să pot să-mi fac un pat. Dar ce am de tot pun gard într-una? Opa, uite un zombie pe aici. Ce faci, zombilică? Zombilică, tu unde te duci, băbiță? Ne-am auzit undeva un schelet. Unde la paianjen. Unde e? Unde e? Asta vreau să știu. Ia uite-te la el. Are și arc. Hai, bă, lasă-mi pana mea. Bă, ce bine s-a asigurat, bă, ăștia, bă. Să punem un dovleac în ușă. Dar de ce nu se pune? Și pune lemn. Pac, gata. Aoleu. Le să găsim, dar nu găsim șa. Cred că o să fac pantaloni. Gata. Ne mai e vreun zombie? Nu mai e. Noi. Creeper acolo. Să punem aici un cub. Dă toporul, dă toporul. Aoleu, creeperul ăla. Bubuie! Fugi! A bubuit. Măcar luăm pământ.
Vreau paianjen. Uite-l pe scheletul ăla. Eu credeam că e zombie la început. Eu... Na, unde n-ai mi? Unde-i mai el ăsta? Ăsta paianjenul ăsta. Da. Și cam atât pentru episodul de astăzi. Cu voi a fost Alex. Și până data viitoare. V-am salutat.